Aveți emoții? Astea sunt toate cuvintele mele. Tati a venit, Tania. În primul rând. Tu ai emoții? Vlad, pe lângă perete. Alex, Denis, Toni, gata. Am emoții. Acum intră.
Vreau să vă arăt ce este cu adevărat spiritul Crăciunului. Bunătatea, că nu e mama cea mai bună pentru noi, pacea, liniștea și credința. Eu am credința încât să cred că voi doi copii veți fi cuminți și buni. Dar eu de ce am primit pacea, tati? Dragul meu, pentru că, deși ești mai mic, obișnuiești să lași de la tine ca să fie pace și să nu te ceri cu ceilalți. O inimă bună. Eu am primit liniștea, dar nu înțeleg. Draga mea, mă bucur că ai înțeles singură cât de nemeritată este vedeala cu liniștea. Noi toți te iubim. Faptul că ești cu singura limbă și că le nervezi pe fratele tău este o greșeală care tulbură liniștea casei. Dar ea poate fi corectată cu condiția ca tu să dorești. Acum haideți să prindem fiecare de capătul celălalt. Așa, foarte bine. Ce avem noi aici? Avem o roată! Avem un cer! Avem o familie! Da, avem familia noastră cuprinsă în spiritul Crăciunului, adică bunătate, pace, liniște și credință. Toate acestea îl formează. Ați înțeles acum ce este spiritul Crăciunului, nu? Da. Stăpâna casei, fii bună, te rog, și ascultă curămință la ușa de la intrare. Să se vadă că în această casă domnește spiritul Crăciunului. Abia acum înțeleg de ce pun oamenii pe uși coronițe. Așa, eu am crezut că sunt zise decorul de Crăciun. Da, decorul de exterior, așa credeam și eu să fie, să se vadă bucuria sărbătorilor. Ei, bravo, isteților! Vedeți cât ați învățat în timp așa de scurt? Acum, ia să vă întreb și eu ceva. Cum stați cu poeziile pentru moși? Ați învățat să le recitați frumos? Ia să vă auzim. Ia primul. Afară ningerii de știință, soba arde focul, iar noi pe lângă mama stând de mult uitar în joc. E noapte, patul e făcut, dar cine să se spune că spune mama de Iisus cu glas mirat și dulce? Cum s-a născut Iisus în frig, în ieflea cea săracă și boul peste el suflă căldură ca să facă. Cum au venit la ieflea lui păstorii de la sfârșit și îngerii în cer cântau cu flori de măr rudă. Moș Crăciun cu barba albă, Moș Crăciun cu traista plină, vechi stăpân atât de darnic, al copilăriei mele. Azi la noi în sat te așteaptă toată casa cu lumină, cu colinde și cu cântec și cu crai cetăți de stele. Să cobor și în seara asta, zdol bătrân cu gânduri bune, toți te așteaptă în sat la mine, du-te, du-te, Moș Crăciune. Bravo, bravo! Acum e rândul tău, mami, spune-ne povestea lui Moș Crăciun. Da, mami, ne așteptăm de un an. Bine, mă citesc. Moș Crăciun nu a fost întotdeauna un bătrâneț vesel. Nu? Nu a avut întotdeauna o barbă albă și nu a purtat întotdeauna haine roșii. Cu mult înainte de a locui la polul nord, Moș Crăciun a fost și el copil. Era un băiețel obișnuit ca oricare altul, iar numele lui era Nicolae. În ciuda vârstei lui fratele, Nicolae era foarte generos. Dacă întâlnea copii flămăți, le împărțea mâncarea lui. Dacă trecea pe undeva și vedea că este nevoie de ajutor, imediat se oferea. Într-una din călătoriile sale, Nicolae a ajuns într-un sat. Stând de vorbă cu oameni, cineva i-a vorbit despre un bătrân bolnav foarte sărac ce avea pe lângă sufletul lui 3 spice.
gata, copii, mergeți la culcare, se face târziu, iar moșul trebuie să vină. Dar noi vrem să-l așteptăm aici pe moșul. Dragii mei, moșul nu aduce cadouri copiilor care îl văd. Acum gata, haideți să șugeți să mergem. Erau minunate și nu semănau una cu alta. În ajunul Crăciunului, bătrânul meșter pleca la târg să-și vândă jucăriile, până într-un an în care meșterul văzuse toate jucăriile și se întorcea spre casă. La marginea orașului s-a oprit lângă o casă și a privit pe fereastră. Era curios știind că acolo locuiește o familie săracă și se întreba ce jucării au fi primit copiii. 3 copii visau cu voce tare. Dacă am avea un soldețel de plumb, numai unul ne-ar fi de ajuns. Bătrânul știa că nu mai avea nicio jucărie și tare ar fi vrut să le dăruiască numai una. Dar ce minune! Tocmai un soldețel de plumb răsărise, nu se știe de unde, în fundul sacului. Și astfel dorința celor 3 frați sărmani s-a împlinit. În drum spre casă, bătrânul se gândea, aș vrea să fac atât de multe jucării, încât să dăruiesc câte una fiecărui copil din lume. Și cum mergea așa, văzu în zăpadă un pui de căprioară care îl privea cu ochi triști. Sărmană făptură, ce te doare? Se pare că puiul se rănise la picior. Cum s-a priceput bătrânul? I-a legat rana și l-a ajutat să se ridice. Atunci căprioara i-a vorbit cu glas limpede de copil. Acum văd că are inima bună. Dorința ți se va împlini. Ca din pământ a apărut o slană fermecată, putată în zbor de niște reni. Bătrânul s-a înălțat pe steapa cerului, înserat spre un nume de bară. N-ar fi mai bine să așteptăm să vină și Marius și Victor? Ba da, poate au pun în loc și mai duc ceva până sări. Mă, voi mai știți poeziile pe care le-ați învățat la orfelinat înainte să fugim? Dacă îl întâlniți pe Moș Crăciun, trebuie să-i spuneți poezii înainte să vă dea ceva. Hai, să ne imaginăm că eu sunt moșul. Spuneți-mi poeziile. Eu primul. Moș Crăciun cu plete albe, te voi aștepta la noapte. Eu să spună poezie, tu să-mi dai o jucărie. Apoi eu. Moș Crăciune, Moș Crăciun, te recunosc că nu-s prea bun. Nu-s cu minte, nu văd bine, totuși treci pe la mine. Eu te las să mă șiceți, dar apoi să mă șieți. Pentru că eu n-am părinți, îi cam scot pe toți din minți. Dar să fii copii, nu sfinți. Amatorii. Moș Crăciune, te-aș ruga, dacă treci pe strada mea, adu-mi și mie ceva. Un cadou, o jucărie, fă-mi și mie o bucurie. Orice lucru cât de mic, e mai mult decât nimic. Și-ți promit, mă străduiesc, până mâine nu greșesc. Orice talent. Moșule, te rog frumos, toți spun că ești generos. Eu te rog atunci când vii să aduci daruri la copii. Să ai, moșule, 2 saci, să dai la copii săraci.
acasă prăjituri și ciocolată, fructe, jucării, ce poți, că ei bucura pe toți. Unii moșuresc frați mulți, umblă rupți și sunt desculți. Părinților îl duc cam greu, nu pot cumpăra mereu încălțări și haine bune, fătul moșul e o minune. Băi, fraților, ce faceți? Ce să facem? Facem bine, ne pregătim pentru Moș Crăciun. Oho, mă trebuie să dacă bine, nu o să merge așa asta. Băi, dar... Noi suntem în spiritul Crăciunului. Știm că vine moșul nostru. Până acum n-am cu de ții și de ani. Acum că știm, vine. Băi, dacă mai sunteți puțin, vedeați și voi cât de mare știu. Tata copilul numai s-a făcut că merge să se culce. A așteptat să plece copiii și s-a întors cu pachete și le-a pus sub braț. Mai zicerilor, dacă vreți noi să vină moșul, a venit, măi. Băi, dacă mai sunteți puțin, vedeați și voi cât de mare știu. Tata copilul numai s-a făcut că merge să se culce. Și a așteptat să plece copiii și s-a întors cu pachete și le-a pus sub braț. Acolo nu vreau măcar braț. Papa, haideți cu mine să vă dau un braț cu nața cu vorbești. Adică Dar suntem prea puțini să-l înconjurați și să facem spiritul. mă, lăsați, chiar începeți cu spiritul, că chiar nu vreți să înțelegeți că nu există Moș Crăciun. Cum să nu existe? Nu vezi ce braț mare și frumos a pus? Mare pentru toți copiii. Bine, dar de ce a pus cadourile în braț și nu de desubt? De-abia ajunge la ele. Stai, liniștit, puține naționale, nu sunt cadourile. Vă mai spun o dată scurt. Moș Crăciun nu există. Gata, până acum m-am băgat, dar acum trebuie să le lămurim între noi. Marius, Victor, vă credeți în Dumnezeu, nu? Lăsați, nu-mi răspundeți. V-am auzit eu de mult ori cum mă spuneați rugăciunile. Nu l-ați văzut voi niciodată pe Moș Crăciun? Dar pe Dumnezeu l-ați văzut? L-ați întâlnit undeva? Nu, dar totuși Dumnezeu există. Dacă ați crede și în Moș Crăciun, poate ați avea norocul să-l și vedeți la față, dar asta nu însemna să fim cu toții buni, cuminți și credincioși. Să trăim cu toții în pace și în liniște, așa cum spuneți aici, în spiritul Crăciunului. Hai să număriți, luați-vă de mâini și hai să colindăm.
Mulțumim, elevilor de la